Cine e acolo? Hai, ce-mi spui? Așa? Bună! Da? Suntem veseli? Sau nu prea? Hai că stăm cu piciorul și de pe afară, ce mai zicem? Ce spui? Așa, mami? Da. Da. Vorbim? Da, de ce faci tu așa? Devenim agitat cumva? Hai să cântăm un cântecel. Hai să cântăm un cântecel. Ce cântăm? Nu ne trebuie, nu? Nu ne trebuie, că acum noi avem pumnul la guriță. Suntem cel mai vesel. Aha. Da, uite acolo. Oh, ce mami, ce-mi cânti tu mie acolo? Ce-mi cânti? Gata! Și că vă salut pe ziua de astăzi. Ne mai vedem și mâine. Hai, spune pa la lume. Nu mai spune nimic? Da. Gata! Pa! Hai, mai zâmbești încă o dată, măi. Zâmbește aici la cameră. Așa, gata. Te-am lăsat în pace. Pumnul în gură, ne-am liniștit.